Și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne plimbăm cu bicicletele. Acum cu verișoara noastră Ștefi aici. Eu cu bicicleta asta și ea cu aia mică. Bine, aia a fost a mea și asta e a mea. Ce să zic? Asta a fost a mea timp de 3 ani și acum aia e ei. Sper să aibă grijă de ea, na? Că mi-e puțin milă de ea. S-a rupt pe colea. Și a mea asta mare e ciobită aici, pentru că am căzut la mine în sat de 2-3 ori în șanț. Și suntem tot așa la bunici. Pac, pac, pac. Pac, pac, pac. Uite, acolo stau bunicii noștri, în casa aia de acolo. Așa. Și acum 3, 2, 1 și gata! Ne-am suit pe biciclete. Auto pe Ștefi. Eu aici, așa. Dai drept încolo spre ăștia, zi. Au! Dai încolo spre pădure. Uș! Au te găsca, nu? Lui Ștefi e frică de pește. Mie nu. Și acum, dai gigele! Băi, eu nu vreau să-i dau prea tare. Pentru că am zis să o las pe ea în față. Au! Și în plus, eu am băgat pinioanele pe ușor. Stați o recă. Să-mi reglez pinioanele astea. Așa, am revenit, ne-am schimbat aici viteza pe 4. Ștefi e gata, pregătită. Și acum, au! Da, acum s-a schimbat lanțul. Pentru că eu nu pot să-i dau cum dă ea, deoarece, na, a mea are și foi în față și a ei nu. Pentru că a mea are 2 schimbătoare, mamă, ce era să cad în cap. Cu frâna mea de față. Ah. Așa. Ștefi a dat pe acolo și îi dau după ea. Bă. Nu pot. Am schimbat foaia și dai. Ce bine acum. E primul episod, bă, frate, de așa. Păi trebuie să mă filmez și pe tine, mă, și pe mine, nu numai pe tine. Trebuie să filmez și eu pe aici și acum merg. Mersul meu de nebun. Cu bicicleta mea off-road aici, așa. Bă, așa. Cățel. Bă, așa. Hai să dăm iară drumul. Dăm iară drumul. Nu-ți dau ție că mi scapă jos telefonul și nu vrem să facem boacăle de-astea. Gigele! Și ne-am întors înapoi pe Poieniță. O să mai mergem o leacă, dar ne vom opri puțin. Gata, ne întoarcem la bicicletă acum. Ștefi e deja pe poziții. Tușește. Așa, ne suim. Bă, dar îmi place rău bicicleta asta, adică... Bă, frate, și ce să facem? Au-te pe unde aș fie nebună. Aș lua-o și eu pe acolo, dar eu fiindcă am telefonul, mie să nu cad nici în cap. Că, na, totuși, nu mi-e dă telefon și de filmare, că na, așa. Dar chestia e de mine și de bicicletă, adică na. Opa!
Nu, stai liniștit. Și vorbește și tu mai tare. Uau! Da, era scald pe bicicletă. Că scolea în șanțulețul ăsta aici. Uite că n-ating cu piciorul. Coboară mai întâi Ștefi. Oprește-te la stâlp! Sau bagă acolo la sondă! Bagă la sondă! Bine! Hai, vină coace! Vedeți cât de aproape e? Wow, ce departe! De fapt, bine, ea e de fapt cam pe aici. Gata! Acum mergem pe la șanțuri. Sper că s-a văzut frâna, că dacă nu o spar pe Ștefi. Așa. Și acum run! Run! Oricum te treceam. Prea lent. Băi frate, eu sper că vă place acest videoclip. Au, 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 fundul. Au! Iau-te-mă, bă! Ce bă! Eu te întrec și comod. Bă, dar nu se pune... Au! Piatră! Aaaa, piciorul! Mi-a sărit o piatră în picior. Și de-aia moare. Au! Hai, bagă colea. Ia-o la dreapta, ia-o la dreapta. Ia-o la dreapta. O întoarcem colea. Și acum ne oprim o leacă. Au! Șanț! Au! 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 Da, ne oprim o leacă. Bă. Așa. Am obosit. Hai, întoarce-și tu. Hai, întoarce. Hai. După aia să vii să mă filmez când fac și eu niște tricuri. Hai că încerc niște tricuri. Hai, vină cu a! Da. Acum fac eu niște tricuri. Adică încercăm să ne cam praf. O să schimb viteza. După aia... O luăm pe aici acum. Așa. Sărim peste șanțul ăsta. Și acum încercăm să facem și fără. Așa. Mai încercăm o dată. 3, 2, 1. Ai, leu. Ia, încerc din gro... Au! Fundul. Da? Fac băgam cu ăla așa. Trebuie să-mi aducă camera. Adică, da, telefonul. Și acum mergem înapoi pe dealul ăla mare pe care l-am coborât acum. Că... Dar mi-e o seră de nu mai pot și trebuie să-l și urcăm. Ștefi spune să nu mai urcăm, da. Gata, i-am dat drumul. Stai, de ce am spus i-am dat drumul și noi n-am plecat? Adică... Ia, hai că să schimbă, s-a schimbat. Așa, așa. Am avut aici o problemă cu Ștefi. A umblat la lanț și la ea se schimbă foarte, foarte greu viteza. Pentru că, na, dacă a fost 3 ani la mine și 1 an la ea, se schimbă greu viteza, ce să-i... Și mi-a sărit bolovanul ăla, direct în picior. Nu pune frână, nu pune frână, că sunt spatele tău.
Ia uite-ți ce frumos e pe aici, prin frunze. Frunze galbene, portocalii, verzi, maro. Ce culori! Mamă, ce a sărit, Ștefi, ești nebun? 1 centimetru de la pământ. E foarte relaxant să mergi așa prin pădure, să te plimbi cu bicicleta. Ce să spun? Mie unul îmi place, na. Acum părerea celorlalți, nu știu care. Trebuie să fac așa. Am schimbat o leacă vitezele. Am zis să nu mă mai opresc, că după aia începe dealul ăla. Și mie că nu-l mai urc. Auto puște pe acolo. Și acum run! Ne îndepărtăm. Habar n-am dacă am făcut pauză, ceva acolo, nu. Și am urcat. Acum ne întoarcem pe poiană. Auto pe Ștefi acolo. A rămas în pană. Ce să facem? Asta e. Eu sunt auto. Groapa. Încă 2 gropi acolo. Da, bă. Uite și pe Ștefi. S-a pus jos. Și bicicleta. Băi, și cam atât a fost pentru azi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați acolo să dați un like, un share și un subscribe. Yo!